Hai! Hai mă, hai, mă bag. Ie, hai! Hai, mă. Hai, mă, să râzi și pe unul spectaculos așa pe burtă. Vezi că s-aude? Ia mă, ascule, fă-tu una de-aia șmecheră. Hai, eu la start. Filmează. Hai, băi! Ia fă, mă, un dublu șurup cu răsucire. A găsit mască, 10.000 Ți-ai rupt să nebunesc acum. Am văzut, așa ai sărit cu mine. Mă ascult, bă. A găsit mască, 10.000. Da, cred că da. Am mai avea 20 de bani. Ai găsit 10 euro. Băi, să-i dai coa. Ia, cum dracu nu mă vând tu banii din buzunar, băga mea și până. Dă-mă cu mă, ascule. Bă, trebuie să mai fie 10.000. Păi filmeze? Da, mă, da. Ha? Doi el i-a luat ea de Hai, băi, mai sară ăsta. Hai că mai sară dată și gata. Stai și tu o dată pe burtă. Hai! Oprește-l!